Nope. Înainte să înceapă clipul, vă recomand să nu ieșiți de pe el pentru că o să fie foarte interesant. O să vedeți cum am reușit să ies din cea mai mare belea ever, în care puteam să fiu dat afară și eu eram impostor, și cum am făcut eu o mare prostie și am votat celălalt impostor. Nu vă mai dau alte detalii, doar uitați-vă la clip pentru că este foarte interesant și este editat, adică să nu vă plictisiți, ce naiba. Deci, uitați-vă. Salutare și bine v-am găsit la un prim episod de Among Us. Vreau să-l încerc pe canal, eu știu jocul, m-am jucat mult și vreau să încerc să văd dacă îmi place și vă rog eu, lăsați-mi naiba idei în comentarii, că nu mai am idei ce să fac, de asta postez atât de greu. Adică, na, nu pot să mă gândesc așa non-stop. Hai să lăsăm alte treburi să le trecem pe ale noastre. Ok, hai că suntem crewmate. Să vezi cum omoară. Deci așa, am cafeteria. Da direct sabotaj la lumină. Bă, e periculos electrical, eu nu mă duc. Nu risc. În același timp mai risc să mă dea... Kafeterya sandaki koridorda. Bă, eu nu risc. A, da, să nu vă mirați de microfonul meu, că se aude jocul în el. N-am microfon, îl folosesc și eu ce am de buget aici de la laptop. Să nu ziceți nimica, da? Nu moară Roz. De fapt, Roz a văzut că sunt safe, că am tras aia, fii atent. Vine pe mine Roz. Roz e suspect. Așa, la electrică. Mă moară. Vitat crewmate, ok. Hai că cu viteza asta trebuie să mă duc la admin să dau swipe card. Stai că văzusem un truc pentru swipe card. Lol, chiar merge trucul ăsta. Văzusem la Clash Universe. Lol, deci chiar merge. De ce? What? Ok, îl votez pe Roz. Ok, dacă nu e el, îl votăm pe ăla. M-a votat pe mine. Pe mine, serios, pe mine. Ok, îl votăm pe ăsta. Ok, așa a zis, așa facem. Dacă nu e roșu, e el. Haide, haide. De ce toți ies din meci? Serios acum. O să... A fost impostor. Vitat crewmate, ok. Hai că cu viteza asta trebuie să mă duc la admin să dau swipe card. Stai că văzusem un truc pentru swipe card. Lol, chiar merge trucul ăsta. Văzusem la Clash Universe. Lol, deci chiar merge. De ce?
Bă, dar Diabla nu face nimica. Lusus. Stai că în tastatura pe română. You don't do anything. Lusus. Bă, nu știu, eu votez albastru. Mă vot. În sfârșit picăm și noi impostori. Stai un pic să văd dacă filmează. Da, îmi filmează. Da. Picăm impostor. Oxygen deploy. A, gata. A dat. Dar, bă, direct, na, s-ar putea să fie și... Bă, pe acum zic și eu așa la troll, ok, what? Nu vreau să le zic de unde știi, ca să nu se prindă. Cyan red. Bă, e bine că nu zic nimic de mine, că nu sunt suspicioși cu mine. Na, ar fi fost... Miss Whitey Joke. Cyan. Red, cyan. Bă, e OP, e ok atunci. Chestia că nu prea dăm și noi de... Bă, eu l-am votat pe alb. Mare... We hate pink-ul ăsta. Da. Mare... Bă... Ăla, sta mă, că eu trebuie să le zic pe culori. Mai are cyan și red. Uf. Was not an impostor. Bă, ok. Am uitat că sunt impostor eu. Ok, hai să ne prefacem că facem asta. S-a dat curentul. S-a dat curentul. Bă. Hai repede la curent. Dacă poate dăm un double kill. Ok, mă duc pe partea cealaltă. De ce a dat cyan? Da, cyan. De ce a dat? What? Bă, eu încerc să iau apărarea. Red and cyan are impostors. Bă, dacă rămân singur, eu nebine. Oh, păi te votam deja. Cyan and red. Red and cyan are impostors. Vezi? L-au votat deja. Bă, acum să tragă la suspiciune chestia asta, dar
pe Orange că n-a fost ăsta și o să dea la Red. Uite, acum o să stea să dea emergency pe ăștia, că așa fac ei de obicei. Așa fac ei de obicei, stea și... Ia, ceva... What? A dat impostorul. Bă, da, ce Red. Bă, da, că ia stai, cât suntem? 1, 2, 3. Păi e rău dacă îl votează pe cine, bă, Red. Păi câștigă meciul, bă, easy meciul, da. Eu voiam să fac mai interesant, poate... Uite, ăsta m-a votat pe mine. Poate data viitoare... face data viitoare, că îmi pic acum impostor, poate mai pică... Eu ce am spus, mă, că am câștigat? Cât? Stai să fac și screenshot. Am revenit din nou impostori. Am intrat în alt lobby, ca în lobby-ul ăla nu mai... lobby-ul, nu mai intra nimeni. Upload. Îmi prefac și eu că dau upload. Chiar. Nu pot să-l omor. Dar nu puteam să-i omor. Acolo pentru că m-ar fi văzut ea. Ok, hai să dăm mai... Dead body. Bă, sper că nu l-a văzut. Pe cred că... Where? A dat galben. În coms. Bă, eu n-am fost în coms. Deci nu puteam să-i dau lui ăla kill acolo, că rămăsese singur și dacă îi dăteam kill și îi reporta cineva, știam că... Și zicea în electrica, știau ea că eu. Și în asta e pe IQ. Pink and red. Not in comes. If up storage and electrical. Deci skip. Bă, hai să dăm skip, adică... Bă, m-a votat gal. Ne-a votat pe amândoi impostori, e periculos pentru că sunt suspicios, chiar dacă... Bă, nu m-a văzut, nu mi-am făcut nimic, că nu m-a văzut. Ia te îndură să... Că Metkin nu am cum să fac. Așa. Bă, vreau să-l omor neapărat pe galben, ca să scap de toate suspiciunile. Uite, asta e bine să o fac. Sabotaj în cine. Da, odorul e bun.
Bă, nu m-a văzut el m-a bă, nu, ăsta era cameramanul. Vezi, med, bay. Bă, m-a prins, m-a prins. Bă, deci dacă ies din asta... Yes! Yes! Bravo! Bă, am câștigat, nu? Bă, m-am scos din asta! Mamă, cum am scos din asta! Trebuie să-i fac screenshot. Mamă, ce meci! Bă, cum am scos din asta! Hai, impostor așa pe final de clip. Așa, pe final. O să fac aceeași tehnică stupidă. O să stau să mă prefac că fac asta. Toată lumea iese că nu pică impostor. Le dăm un electrical. Așa frumos la băiatul. La băjetul. Uite, sunt aici cu Alvin. Stai că mă prefac și eu că fac lumina. L-a văzut! L-a văzut! Mamă, cum ani. L-a văzut! Mamă, ce rage! Ce rage! Bă, n-am cum să-l scot, nu știu, dau scuze, Palvin, dar trebuie. Bă, nu pot să... Sunt prost. Aoleu, trebuia să-l votez pe ăla. Mamă, bă, ce porcărie am făcut. Am rămas singur. Mamă, ce porcărie am făcut. O, e aici, camera. Nu știu, e aici. O să le dăm așa, o să văd să... Nu știu ce să le dau aici chestia, bă. Bă, sunt doi. E și Sorin cameramanul. De ce? De ce? Dacă spui că sunt. What? Cum? Cam... Da, nu știu, eu sunt impostor. Bă, acum mai rămâne... Bă, am făcut prostia aia la final. Să-l vot... La final, la început, să-l votez pe celălalt impostor. Și o să mă coste prostia aia. Nu știu, votez și eu pe ăsta. O să mă coste prostia aia de-am făcut-o. Fuck! Am vrut că m-a votat pe mine. Stia cu impostorul. Ok, hai să le dăm și un ceva, ce să le dau. Hai, o două.
Clip urechi. 3, 3, 9, 5... 3, 3, 9, 5, 7... Bă, nu știu, mai bine nu o făceam. Este mă, să mă duc un pic pe admin. Sunt 3 la web. Fac, am vrut să dau sabotaj. Navigations. Nu pot să dau nimic la navigations. Bă, trebuie un loc unde sunt playeri. De ce? Roșu. How did you know it's red? Și că de unde știi că e roșu? Asta e ultimul meci. Lol, bă, asta. Na, ca meme-ul ăla, pe omor pe toți. Na, bă, eu nici măcar un kill nu cred că am făcut meciul ăsta. Serios, cred că nici măcar un kill n-am făcut. What? Serios, de n-am făcut eu un kill, bă, la final, dacă nu mă votează, dacă nu mă votează, o să le fac troll la ultimii doi rămași, le fac troll cu reactorul. Like, see, bă, s-a schimbat, What? Și textul ăsta? What? Și textul ăsta? Uite, și ăsta, nu? Ciudat. Ok, nu prea e nimic interesant. L-au votat toți. Hai, acum să le dau și un mic troleanu. Îți le dau electrică, nu? Trebuie să mai fac și un kill, dar n-am cum să fac kill. Dar n-am cum să venim aici în modelă. Trebuie să fac kill neapărat. De ce? Bă, te rog, nu eu. Cine a ieșit? Ok. Bă, cică... Ua, de ce Ok. Stai numai să mi se încarce. Le fac... Nu, voiam să le fac troll. Voiam să le fac troll. Păi și cam atâta clipul. Ia cât am făcut. 40 de minute. E ok, o să stau la editat. Dacă îl ajunge pe YouTube. Sper să v-a plăcut. Îmi ziceți dacă mai vreți. Eu am vrut și cu Medal of Honor, dar nu mergea să filmez. Și dați-mi idei, dați-mi idei. Rămân fără idei, nu mai știu ce să postez. Dați-mi idei, vă rog. Eu frumos. Rămân fără idei și nu mai am după aia ce să postez. Și... De asta postez eu așa rar, că n-am idei, frate, și fără idei n-am. Ați înțeles voi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, lăsați like, please, și dați un subscribe, că să ajungem, deci fiți atenți, la 100 de abonați. Deci fiți atenți acum la mine, la 100 de abonați facem face reveal. Și abia aștept să fac face reveal-ul ăla ca să pun și o face cam.
Sau nu văd eu, dar abonați-vă că e canalul mișto. E mișto. V-am salutat, nu, la revedere, pa, pa!